Postul Crăciunului, ispitele vin parcă mai multe ca niciodată, e plin de târguri de sărbători peste tot și cele mai multe se laudă cu bunătățile din carne de porc. La Constanța, de exemplu, tarabele sunt încărcate cu produse din Maramureș sau Sighetul Marmației. Nu e de mirare că în fața unor asemenea delicii, nimeni nu poate rezista. E făcută la lor, la Sighetul Marmației. Gustoasă. Foarte gustoasă. Dar avem nicio șansă să facem acasă aici. Așa gândesc mulți, așa că oftează și cumpără. Mă aduc cu cârnați de porc, jambon, slănină, pălincă de Sighetul Marmației, Maramureș. Ce ați cumpărat acolo? Mușchi. Mușchi de porc, foarte frumos, foarte bun. Și slăninuță am luat, să fac slăninuță și șoric și carne de tocat, costiță. Totul pentru Crăciun? Pulpe, toate pentru Crăciun. Ce v-a atras atenția cel mai mult de aici? Cârnații, afumați. Eu sunt ardelean și îi apreciez mult negătiți, așa, feliuțe, cu puțină palincă. Lebăruș, cartavoș, tobă foarte bună făcută de noi în casă, slănină, pleică, bacon, mușchiuleț, brânză, șorici. Ies din raiul culinar, dar intră în altul, unul și mai costisitor. Un adevărat paradis al jucăriilor veți găsi aici, la târgul de la Constanța. Și credeți-mă că, indiferent de câți ani are copilul, găsiți jucării pentru toate vârstele. Târgul va rămâne deschis până pe 23 decembrie.